Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Așa cum v-am obișnuit, vin astăzi către voi cu previziunile pentru zilele ce urmează sau pentru ziua ce urmează, indiferent de momentul din spațiu și din timp în care accesezi acest clip. Este atemporal, pentru că timpul este un concept relativ. Vă rog să vă luați de aici informațiile cu care rezonați voi, ce se aplică pentru situațiile voastre de viață. Și nu în ultimul rând, vă mulțumesc tuturor pentru că îmi sunteți alături. Nu uitați, dacă apreciați munca mea, să vă abonați acestui canal și să apreciați clipurile, pentru că asta susține activitatea mea aici. Vom construi mesajul din acest moment prezent pentru vibrația numărului 29, dar așa cum am spus, indiferent de data la care tu accesezi acest clip. Numărul 29, prin perspectiva cărții cheilor genelor, vorbește despre devotament, despre angajament, dar și despre dezinteres. Asta înseamnă precum urmează: angajament la orice nivel, față de o persoană, față de o situație, față de un proiect, față de ceva care îți este ție acum în centrul atenției. Devotamentul vine din nivelul tău de seriozitate și de implicare în ceea ce îți dorești să ai sau să materializezi. Iar dezinteresul poate fi privit mai degrabă prin a face ceva fără prea multă tragere de inimă, prin a face niște lucruri superficial. Pentru că îl avem pe Jupiter în retrogradare la 11 grade Gemeni acum, lucrurile pot lua amploare, adică se pot desfășura fie într-un mod anume, fie în alt mod anume. Asta înseamnă, în funcție de devotamentul tău și de angajamentul pe care ți-l iei, în funcție de situația pe care o traversezi sau față de ceva anume, lucrurile pot să iasă la superlativ sau pot să fie ca și până acum. Este o zi foarte, foarte bună pentru a schimba niște lucruri, pentru care la bază și o energie foarte intuitivă, indiferent de momentul în care accesezi acest clip. O avem pe Venus în Pești la 25 de grade. Numărul 25 spune contractare, conștiință colectivă, iubire necondiționată, compasiune foarte multă. Este o perioadă în care poți avea parte și de colaborări foarte bune cu prietenii sau prietenii îți pot sări în ajutor. Orice ține de trecut, familie, casă, imobile sau de rădăcinile tale, de spațiul locativ, poate acum avea parte de un răspuns, de o finalitate, pentru că Marte este în Rac retrograd la 21 de grade. De asemenea, îl avem pe Mercur în Vărsător la 2 grade. Asta vine cu o energie, să spunem, orientată foarte mult către viitor, cu un fel de al 6-lea simț. Ochii pe viitor, planuri de viitor, pentru că este în conjuncție cu Pluton, în contextul în care tu ești dispus să schimbi ceva în tine, mai ales la nivel de mentalitate. Planuri noi de viitor, dar reînnoite, să spunem, privite printr-o formă foarte serioasă, luându-ți un angajament și ținându-te de planul tău, investind energie în ceea ce îți dorești, atâta vreme cât obiectivul tău este unul care are la bază compasiune și nu rănește pe nimeni. Are în vedere binele suprem al tuturor. Această vibrație a numărului 29 lucrează în parteneriat cu numărul 30, care ne aduce în prim plan beatitudinea, lejeritatea sau dorința. Dorința vine din lucruri pe care le dorești, dar care rămân la stadiu de dorință, unde nu depui un efort, unde nu-ți plasezi o intenție și nu începi să implementezi ceva anume. Însă, liniștea ta lăuntrică, satisfacția ta personală vine din faptul că îți poți lua un angajament, că poți spune de astăzi țin o cură de slăbire și nu mai există ispită culinară pentru mine. Asta înseamnă că ești devotat cauzei tale, acțiuni în care ești implicat. O zi în care și soarele ne ajută să închidem un ciclu, să închidem ceva anume. Este la 9 grade Vărsător acum și aduce în prim plan posibilitatea de a găsi o soluție. Soluție în orice doriți voi, în tot ceea ce vă frământă în acest moment prezent. O zi a prieteniei, să spunem, în care egalitatea dintre noi, dintre semeni, stă la baza realizărilor noastre, la baza succesului nostru.
Să vedem ce ne spune, ce frumos, și oracolul. Compatibilitate între ceea ce îți dorești și ceea ce gândești acum și lucrul respectiv. Este foarte multă compatibilitate. Asta înseamnă aliniere vibrațională. Nu vine niciun univers să manifeste pentru tine, înseamnă că tu intri în acord cu ceea ce îți dorești, dar transformi dorința în intenție și apoi treci la acțiune. Este o căutare, este un progres, este o nevoie de a te mișca dintr-un cuib într-altul, dintr-un loc într-altul. Asta poate veni la pachet cu progres. Progres într-o anume direcție, compatibilitate la nivel de relații sau compatibilitate între tine și semenii tăi, între tine și prietenii tăi, cu care să spunem că ai un acord comun, ai un proiect la care lucrezi, aveți aceeași arie de interes. Divinul masculin, puterea de a implementa și capacitatea de a ieși dintr-un blocaj. Treci peste un moment de impas sau peste un blocaj la propriu, pentru că avem numărul 12. Poate fi vorba despre ajutorul tău. Tu să oferi ajutor cuiva anume sau un anume prieten te ajută, dar prin fapte și prin acțiune. Nu doar te îndrumă, nu îți dă doar sfaturi, ci și poți face ceva sau poate face ceva concret pentru tine. Pasărea Phoenix, uite numărul 9, o încheiere și o soluție, o perioadă de transformare care sigur că are la bază schimbarea mentalității noastre. Ne îndreptăm către o eră tehnologică. Am văzut că cei din China, care oricum trăiesc pe altă planetă din punct de vedere tehnologic, au scos și ei ceva care a produs o revelație majoră în piața aceasta a tehnologiei și vom vorbi și despre aceste aspecte. Mâine intenționez, dacă mă pot ține și de plan, să vorbim puțin despre energia anului 2025, iar ulterior încerc să vin alături de voi cu zodiile pentru luna februarie. Ești tu față în față cu dorința ta în urma unor experiențe, în urma unei concluzii, în urma unei soluții. O zi cu foarte multe soluții. Ce zici despre acest deznodământ foarte fericit? Știți cum se spune în basme? Și am terminat povestea așa și am încălecat poșa sau invers. Adică pornim la drum. Hai să vedem ce ne aduce perioada ce urmează. În urma unei decizii pe care o iei, 22. 22 este un număr al planului material, posibil să fie ceva legat de planul material, de locul de muncă, de bani. Este un număr al împăratului care cucerește, căruia nu îi se cuvine nimic, ci el obține prin muncă, dar și prin acțiune, prin foarte multă strategie. Așa cum am menționat, lucrurile pot lua amploare într-o direcție sau alta, în funcție de nivelul vostru de devotament și de angajamentul pe care vi-l luați pentru lucrurile care sunt de interes pentru voi în acest moment. Fie că vorbim despre relații, unde aveți parte de o concluzie sau așteptați un răspuns din partea cuiva, sau poate fi vorba despre voi. Voi intrați cumva în energie masculină și spuneți, gata, asta facem, asta se întâmplă. Iar această atitudine se poate aplica la orice nivel. Ai liber arbitru. Ai o alegere foarte, foarte importantă de făcut. Să vedem unde și cum. Pentru mine a fost o zi minunată, cât pe ce să nu ajung alături de voi, pentru că am stat cu fetița mea în parc, a fost foarte cald afară și nu ratăm nicio ocazie să fim copii. Chiar dacă asta înseamnă mai multă oboseală pentru mine, mai multe lucruri de făcut. Pe zona de relații, uite, este puțină confuzie care se înlătură. Înlături o confuzie sau este vorba despre o situație incertă care acum se poate clarifica și nu ai de ce să te temi. Nu ai de ce să-ți faci un plan de rezervă. Poți înfrunta un deznodământ anume, indiferent că ești singur sau într-o relație. Poate veni o situație către tine sau o concluzie pentru o situație deodată.
Poate să fie ceva ce îți place, poate să fie ceva ce nu îți place, însă pentru tine, oricare ar fi acest deznodământ, te duce mai departe, către oamenii potriviți, către sensul vieții tale. Ce ne spune 4 de monede? Îndrăgostiții, o alegere care poate avea legătură cu o colaborare, ceva legat de familia ta și de planul financiar, niște lucruri care se vor rezolva și te eliberezi odată și pentru totdeauna de ceva ce te-a stresat. Poate fi vorba despre un imobil, despre un partaj sau despre o moștenire, o succesiune care se face și pentru tine și familia ta este important acest lucru. Poate fi vorba despre revelații care se produc în acest moment, descărcări de informații despre ceea ce te apasă, despre răni vechi pe care le ai sigur că în subconștientul tău și care te-au împiedicat să îți faci un partener. Sau unde este grabă, este un fel de grabă strică treaba aici și energia îți spune stai puțin și încearcă să fii mai concis și mai clar în ceea ce privește lucrurile pe care ți le dorești și să rămâi la planul tău, să rămâi la ideea ta. Poate fi vorba și despre faptul că unii dintre voi aveți niște relații destul de incerte, care se petrec mai mult pe timpul nopții și din perspectivă intimă și din perspectivă sexuală, dar și din perspectiva faptului că, sau prin perspectiva faptului că ziua fiecare este la treaba sa și doar seara sau noaptea ne regăsim, iar vouă, sub o formă sau alta, poate aceste lucruri nu vă plac, vă displac. Poate fi vorba și despre foarte multe treburi pe care le aveți de rezolvat pe parcursul unei zile și doar seara vă regăsiți în preajma partenerului vostru de viață și uite că aici numărul 6 vă spune că este nevoie de mai multă interacțiune, de mai multă conectare și de o schimbare care poate resuscita pasiunea, sentimentele, relația pe care o aveți acum. Pentru alții dintre voi poate fi un prieten, cineva cu care vă înțelegeți foarte bine, care v-a stat aproape, în preajmă, sau o cunoștință, un om cu care nu v-ați mai văzut de mult timp, dar nu vă este complet necunoscut, care dintr-o dată vă surprinde și vă spune că are sentimente față de voi sau că vă găsește atrăgători, atrăgătoare. 5 de monede. Evitarea unor pierderi. Poate fi și starea de sănătate a cuiva, o situație care v-a blocat o perioadă de timp, o situație care v-a necăjit o perioadă, iar acum se încheie acea perioadă, se transformă, este o însănătoșire aici a cuiva, un ochi pe rezultat și 4 de bâte. După atâta vânt și ploaie, iar se arată soarele, sărbătorim ceva. Poate fi organizarea unui eveniment în familia voastră care vă stresează, pentru alții dintre voi poate fi o nerăbdare. Ard de nerăbdare să ne vedem, ard de nerăbdare să știu ceva anume. Atenție că dacă sunteți singuri și v-ați îndrăgostit de cineva anume, nerăbdarea aceasta vă poate costa scump, pentru că din dorința de a rezolva ceva puteți mai degrabă strica ceva în loc să obțineți ceea ce vă doriți. Aici energia arată că dacă sunteți insistenți, pentru că Mercur este în conjuncție cu Pluton în acest moment învărsător, s-ar putea să îndepărtați de voi omul respectiv, așa că încercați să fiți un pic deschiși, un pic raționali când vine vorba despre emoțiile voastre. Se clarifică ceva în legătură cu o casă, se clarifică ceva în legătură cu niște studii, se clarifică ceva în legătură cu relația cu ai voștri copii sau ai voștri copii, dacă sunteți în relații de cupluri sau sunteți căsătoriți, au trecut prin niște provocări care acum se clarifică, se soluționează. Reconciliere. O negociere, discutăm amical, ne înțelegem cu foarte mult bun simț
stăm de vorbă fără să ne certăm, este un acord de pace, este un acord pe care două părți îl fac fără niciun fel de regret. Sau acesta este potențialul pentru că viitorul este complet necunoscut. De ce? Pentru că nu există, noi îl facem. Este vorba și despre o stare de tensiune pe care o ai în aflarea unui rezultat, în deslușirea unui mister, mă place sau nu mă place, mă iubește sau nu mă iubește. Vei afla și acest rezultat, vei afla și acest răspuns. Potențialul este acela de a te bucura atunci când descoperi răspunsul din partea acestei persoane. Să vedem mai departe. La nivel material, uite că se termină o perioadă stresantă. Este o perioadă, o zi cu mai multă lejeritate, cu mai multă voie bună. Ori ieși dintr-o perioadă de apatie, ori se schimbă ceva în rutina ta, ești alocat într-un alt departament, se schimbă proiectul, se schimbă șeful, există aici o schimbare care pe tine te bucură. Este un început în această zonă a planului material care te bucură. Posibil să fie o veste bună din partea unui prieten care te ajută să descurci niște informații, niște acte, ceva care are legătură cu zona comercială, cu niște transporturi, sau poate fi vorba despre achiziția unui automobil pentru unii dintre voi, pentru că se vede și acest aspect. Mai departe, să vedem 10 de spade ce spune. Poate fi și o călătorie, un city break. Plecați undeva pentru câteva zile, pentru weekend. Planificați ceva. Pajul de monede. Un început timid, o șansă, un proiect, o idee, dar care este foarte concretă sau care poate fi documentată. Există o șansă și o oportunitate aici. Există niște bani în plus pe care îi puteți negocia. Există de asemenea o reușită a unuia dintre copiii voștri sau o reușită a copilului vostru. Are ceva progrese pe zona de performanță. Este o performanță a copilului vostru pentru unii dintre voi. Pajul de spade poate fi pe partea academică, la nivel de învățătură, la școală, sau poate fi vorba despre o idee nouă care vă vine despre cum să învățați, să achiziționați niște lucruri noi. Sunt fie achiziții mentale, cursuri noi, informații pe care le puteți dobândi acum, pe care le puteți citi, descoperi, fie este vorba despre niște discuții pe care le puteți purta și o nouă afacere. 10 de spade, pentru că este timpul, pentru că până acum ați fost blocați, unii dintre voi terminați ceva, puneți un lacăt, încheiați ceva, se termină ceva și se termină pentru totdeauna. 8 de monede. Și este ceva ce trebuie să faceți voi cu mâna voastră sau voi prin intenția voastră, să acționați voi singuri. Voi singuri să luați o decizie și această decizie va aduce succes, mai ales pe zona financiară. Să vedem mai departe, emoțional vorbind. Emoțional vorbind, mai ales la locul de muncă, este un armistițiu. Este, să spunem așa, o înțelegere între două sau mai multe persoane, dar această înțelegere, această unanimitate pe voi vă ajută într-un sens anume, voi veți ști mai bine despre ce este vorba. Pe de altă parte, pentru unii dintre voi este un interviu, un examen, este un curs la care mergeți și este ceva ce are legătură cu dezvoltarea voastră personală, profesională, dar este ceva ce vă încântă, vă animă sufletul, debordați de entuziasm și de bucurie unii dintre voi. Pentru alții dintre voi este o întâlnire, o devedere cu cineva drag, iar pentru alții dintre voi este o negociere. O negociere unde puteți dezarma cealaltă parte implicată în povestea voastră aici, prin compasiune și prin blândețe, prin a nu ridica tonul. La nivel de sănătate aici avem din nou acest aspect al plămânilor, dar și al tuturor simptomelor care pot ține de stomac și rinichi.
Iar aici, când vorbim despre rinic, vorbim despre conflicte teritoriale și despre lichide. Ori sunteți deshidratați, chiar dacă bem apă, se întâmplă să ne deshidratăm pentru că nu bem apă corect sau pentru că nu reușim să ne hidratăm corespunzător, ori este vorba despre lichidități, despre bani și despre planul material, unde este necesar în perioada ce urmează să luați niște decizii importante. Ori este vorba despre o achiziție, despre achiziții, despre o împărțire, cum împărțim niște bunuri, ori pur și simplu trebuie să luați o hotărâre care vizează planul vostru financiar sau locul de muncă. Dar primiți ajutor în acest sens de la o persoană avizată care vă poate da un sfat, de la o persoană care este empatică și care vă ajută necondiționat în sensul că nu se implică emoțional în ceea ce aveți voi de făcut, ba mai degrabă vă oferă un răspuns foarte... Împăratul, vedeți, 22 și niște vești pe care le primiți. Vă oferă un răspuns foarte obiectiv, la rece. Avem temperanța, o perioadă care vă aduce o stare de echilibru. Echilibru financiar sau echilibru emoțional. Se soluționează ceva în relația voastră de iubire, aflați un răspuns, veți ști cum stau treburile în relația voastră de iubire. Cavalerul de spade, o conversație inevitabilă, acele vești pe care le așteptați sau răspunsul de care aveți nevoie. Pajul de spade, un inițiator, cineva inițiază această conversație sau cineva trebuie să ia o hotărâre. Poate fi vorba și despre copilul vostru și faetonul care are de făcut niște lucruri, începe o etapă nouă în viața copilului vostru sau a copiilor voștri, sau poate fi vorba despre hotărârea pe care o luați voi de a avansa, de a face ceva într-o privință, acolo unde vă simțiți blocați. Indiferent că sunteți doamne sau domni, aici este necesară energie masculină. Acțiune. Acțiunea este reprezentată de Marte, însă Marte fiind în rac în acest moment și în retrogradare, vă poate slăbi ușor. Vă poate aduce confuzie sau vă puteți simți puțin obosiți. În altă ordine de idei, poate fi ceva legat de casă, spațiu locativ trecut, familie, proprietăți, cum sunteți voi la voi în casă, relația voastră, practic, ca părinte cu ai voștri copii, ca și copil cu ai voștri părinți, acolo regăsim și părinții. Pot fi legături financiare în ceea ce privește familia voastră sau poate fi vorba despre familia voastră și despre evoluția voastră ca un întreg. Foarte interesantă perioada. Angajament și devotament. Tu cu cine ții? Exact asta mi-a venit acum în minte. Și berbecul. În berbec vor intra Saturn și Neptun și în momentul în care vom avea conjuncția la grad perfect, vom simți în aer. Metaforic vorbind, diferența. Începe o nouă lume. Deci începe o nouă etapă în viața voastră, sub o formă sau alta. Sigur că din momentul în care voi accesați clipul, pornesc la nivel subtil, energetic lucrurile, până în momentul în care voi reușiți să materializați în funcție de această decizie importantă pe care o luați, care poate fi la nivel financiar sau la nivel de casă și familie preponderent. Să vedem ce ne spun și talismanele. O amintire care vă încântă sau ai parte de niște evenimente care peste ani îți vor servi ca amintiri plăcute. Îți faci amintiri, te bucuri de viață și îți faci amintiri frumoase. În zona relațiilor amoroase sau a relațiilor de iubire, cineva este foarte receptiv la nevoile tale, ai de făcut ceva, cere ajutorul pentru că îl primești, este aici o persoană foarte receptivă la nevoile tale, te poate degreva sau poți delega din atribuțiile tale dacă tu în acest moment trebuie să fii concentrat pe alte lucruri față de familie, casă și traiul zilnic.
Pare că ai ceva de lămurit cu o anume persoană și vrei să știi odată și pentru totdeauna ce se întâmplă. Poate fi cineva de la locul de muncă, poate fi copilul tău unde este nevoie să îl sfătuiești într-o anume privință, sau poate fi vorba despre o decizie importantă când vine vorba despre relația voastră de iubire. O busolă și bagajul, știi către ce te îndrepți sau vrei să știi mai precis către ce te îndrepți, iar aici avem o energie toxică, dar în egală măsură avem și două talismane care indică energie pozitivă. Asta înseamnă 2 la 1 sau 21. O soluție care te bucură, te încântă, te mulțumește. O victorie. Aici este și ceva legat de artă, de frumos, de arte plastice, de artiști, de muzică sau romanță, iubire romantică. Un as în mânecă și un castel, de prinț și de prințesă, declarația cuiva, o certitudine că cineva te iubește. Vrei să știi sau afli acest lucru? Afli, crede în iubire. Mai cred încă în iubire. Și aici este eremitul. Afli, te convingi dacă cineva te iubește sau nu. O intenție nouă care are legătură, uite, cu Uranus în Taur, pentru că iese din retrogradare. Vreau să țin o dietă sau vreau să schimb ceva la înfățișarea mea sau trebuie să am mai multă grijă de mine și de corpul meu, de relația mea cu mine însămi sau însumi, pentru că pot întineri. Mă pot regenera la nivel de sănătate sau la nivel de aspect fizic. Mai poate fi vorba și despre parteneriate sau despre imaginea publică care își poate reveni. Își poate reveni o imagine publică. Săgetătorul vine la pachet cu vești. Uite, avem acolo numărul 5, ceva legat de lege. Nu se mai poate amâna dacă ai ceva de rezolvat. Din perspectivă legală, să știi că există posibilități. Caută bine, schimbă avocatul, interesează-te mai bine, mai întreabă un contabil. După caz, pe de altă parte este ceva legat de străinătate, de planul internațional și de spațiu. Informații în acest sens care au legătură cu tine. Cine știe la nivel de mental colectiv ce informații mai auzim? Treci de la umbră la lumină. Umbră la lumină. Este o cristalizare. Pot fi ceva afecțiuni de natură oftalmologică, o îmbunătățire a văzului pentru cineva, care să știți că este în strânsă legătură cu insulină și diabet, rezistență la insulină. Să știți că sunt multe studii, sunt multe soluții altele decât cele alopate, prin care ne putem documenta, învăța, ajuta, însănătoși. Un nou sistem de operare, un nou mod de a face lucrurile, cineva îți oferă o informație foarte valoroasă, îți vinde un pont, cum se spune. Pentru unii dintre voi, și acest mesaj este clar dedicat unora dintre voi anume, anul calului va fi foarte important. Tot ce începeți acum, să știți că va fi, sau tot ce închideți acum, va fi foarte important pentru voi. Nu aveți timp de pierdut. Anul 2026 este anul calului, fix după anul șarpelui din acest an. Asta înseamnă că anul acesta trebuie să luați o hotărâre, să faceți niște lucruri neapărat, nu pentru că vă spun eu. Energetic, așa sunt lucrurile aliniate pentru voi. Iar aceste lucruri pe care le încheiați acum și le și începeți deopotrivă, vă aduc vouă foarte multă stabilitate în timp. Vă mulțumesc mult, vă doresc să aveți o zi, o perioadă minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu drag și data viitoare. Pa, pa!